Ne-am trezit de vreme astăzi că este ora 9 dimineața și încă o ține așa. Seara nu avem cum să facem scuba. Din păcate, poate dacă... Oricum, deja a început să fie mai senin. Și am ajuns la Only Blue. Aici e restaurantul. Asta e umbrela. Acum uitându-mă pe meniu, cred că o să-mi iau un meniu cu sif. Deci, cu hazelnut și Andrei a avut mus de ciocolată. Neața. Ne-am trezit de vreme astăzi că să ajungem repede la masă, pentru că după avem o excursie pe o limbă de nisip, unde o să notăm cică cu țistoasele, facem snorkeling cu țistoasele. Acum sper să vedem și țistoase, că au zis că, domnule, vezi, nu garantăm 100% că o să vedeți țistoase, dar sunt mari șanse în proporție de 90%. Acum să vedem ce o să fie. Când ajungeți la water sports și vă pregătiți să mergeți într-o aventură de snort, vă recomand să răspundeți celor care organizează excursia mărimea pe care o aveți la picior, deoarece când primiți labele pentru not să nu vă dea o mărime mai mare și să vă puteți nota cu el. Cel puțin eu prima oară am primit o mărime mai mare, ulterior le-am spus că nu este ok și mi-a dat una puțin mai mică, ei estimând care este mărimea corectă și nu întotdeauna estimările sunt tocmai corecte. Acum mergem spre limba de nisip din mijlocul oceanului. Drumul de la reciful de coral la care am fost să notăm și să vedem țestoasele nu este lung, dar ce e drept, dacă luați aceste două excursii în paralel, o să fiți destul de obosiți când o să ajungeți la limba de nisip. Contrastul pe care îl vedeți din barcă în momentul în care te apropii de o fâșie de uscat este super frumos. Ce vă mai recomand când luați amândouă excursiile în paralel este să țineți cont că dacă vreți să faceți poze frumoase, să vă luați haine adecvate în bagaj. Sincer, noi nu prea am fost pregătiți pentru asta și nu prea am avut ce poze să facem, dar a fost o experiență super frumoasă și a ieșit oarecum niște cadre destul de frumoase. Acum am plecat spre hotel. Aș vrea să vă mai zic că pe limba de nisip se mai pot organiza diferite excursii, cum ar fi cina în doi la apus, vizionatul unui film, tot la fel, în doi, dar să fiți pregătiți că prețurile sunt pe măsură,
excursiile fiind în două persoane, vă dați seama că costurile sunt mult mai ridicate față de cele în grup. Am prins și ploaie în Maldive, e senzațional de frumos. Apa este foarte, foarte caldă, iar picăturile de ploaie sunt reci și o senzație super frumoasă. Cei drept am avut noroc că am prins ploaia asta fix după ce am făcut snorkeling-ul la Țestoase. Că dacă o prindeam înainte, nu mai mergeam la niciun snorkeling. Acum să vedem cum o fi când o să avem scuba diving. Da, foarte șmecher. Fiindcă a început ploaia și nu mai putem să facem cam toate activitățile pe care ni le-am propus pentru ziua de azi. O să mergem la masă și o să ne pregătim pentru ziua de mâine, când vom avea un prânz super frumos la restaurantul de sub apă. Neața, e frumos în Maldive, dar când nu plouă, pot să vă spun chestia asta, sincer. Plouă de aseară, de la ora 6, este ora 9 dimineața și încă o ține așa. M-am uitat puțin pe vreme arăta că plouă toată ziua, dar sper să se mai oprească puțin. Am intrat oricum puțin în apă aici, să văd cum e apa, și apa chiar e, cum să vă zic, borș. Dar sper să se oprească, să ne putem bucura așa puțin de zi, sau măcar să o lase puțin mai mocănește, că acum plouă foarte bine. Da, e frumos în Maldive. Ne pregătim să plecăm spre restaurantul de sub apă. Azi avem rezervare la restaurant la prânz. Am zis să facem la prânz, fiindcă am văzut și din pozele de pe net că s-ar vedea mai frumos față de seara, unde au doar niște spoturi care luminează de la baza restaurantului și luminează până apă și na, s-ar vedea și că mai clar și mai frumos acum la prânz. Sper să fie ok mâncarea. Oricum o să vă arăt ce și cum mâncăm și ce ne luăm. Oricum meniul e destul de vast, adică ai de unde alege. Am anulat pentru mâine scuba diving, fiindcă sunt curenți în larg și nu avem cum să facem scuba. Din păcate, poate dacă să facem mai frumos, cel puțin să zicem pe undeva pe joi, să fie toată ziua soare și fără să fie vânt și așa mai departe, probabil o să facem vineri scuba. Acum să vedem cum e vremea. Oricum, deja a început să fie mai senin, nu mai plouă chiar de tare, adică doar pică. Curenții încă sunt, adică sunt oarecum niște mici valuri. Acum să vedem ce și cum o să fie. Vă pup! Și am ajuns la Only Blue.
Nu v-am filmat drumul pentru că am mers cu o mașinuță, fiindcă afară încă plouă puțin. Aici e restaurantul. Asta e umbrela din dotare de la hotel. Aici e restaurantul și este fix pontonul pe care am filmat în, cred că, primul vlog. Iar acolo ar trebui să fie, adică este sala. Este senzațional view de aici, de pe pontonul ăsta. Și acum mergem înăuntru la Only Blue să vedem ce este și înăuntru. Only Blue este cel mai mare restaurant de sub ocean din Maldive. Efectiv, la orice masă te așeza, ai o vedere super frumoasă. Dar ce vă recomand eu este să nu vă așezați la o masă din interior, deoarece reciful de coral cât și viața acvatică de aici se vede mult mai bine pe partea exterioară a restaurantului. Acum, uitându-mă pe meniu, cred că o să-mi iau un meniu cu seafood. Pare foarte, foarte interesant, ținând cont că are caracatiță, are ton. La desert, cred că o să iau un trio of chocolat. Acum să vedem. Dar cred că pe ăsta îl iau cu seafood. Nu prea mă încântă alea vegane și vegetariene. The summer's calling. Deci, desertul a fost demențial. Eu am avut un tortuleț cu hazelnut și Andreea a avut mus de ciocolată. Foarte bun desertul. Servirea senzațională. O să vă roage, dacă veniți aici, o să vă roage să lăsați un review pe TripAdvisor, mi se pare, cu numele ospătarului sau ospătăriței care v-a servit. Dar, în funcție de servicii, lăsați voi un review, cum o să lăsăm și noi de altfel. Deci, totul foarte bun, foarte ok. Până am terminat noi de mâncat s-a oprit și ploaia. S-a încălzit afară iarăși destul de tare. Și s-ar putea să mergem la un mic snorkeling pe aici, pe lângă insulă. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Sper că v-a plăcut experiența noastră din aceste 2 zile. Și un like, share și un comentariu m-ar ajuta foarte mult. Vă pupă, fane!